Ziua vlog în acest primul vlog. Vom face un daily vlog. O să vă iau astăzi cu noi la plimbare. Prima oprire este să spălăm mașina. Vremea ține cu noi astăzi. Am venit să păpăm ceva bun. Update, am pornit la drum. Nu știu dacă mă aud bine. Și este trafic. Bară la bară. Bară la bară. One eternity later. Am revenit cu update. Ne-a băgat Waze-ul pe un drum de țară, nu știu pe unde eram. Acum am ajuns la Curtea de Argeș. Trebuie să spălăm din nou mașina. Mi s-a făcut praf. Aștept să o spele și continuăm drumul. Am oprit la prima destinație. Barajul Vitraru. Gata, ne-am oprit și aici. Acum pornim la drum la următoarea destinație. Suntem aproape de la Cubulea. M-am și schimbat într-un final pentru că s-a făcut frig, cred că sunt vreo 10-9 grade. Pornim la drum și sper să ne lasă poze drăguțe. O să abețești. Da, o să amețesc. O să amețesc și o să revin. Am ajuns, este extrem de frig. Dacă veniți aici, îmbrăcați-vă. Am ajuns, e spectaculos. Dacă aveți frică de înălțime, nu veniți aici. Este superb, se vede superb, poți să vezi superb. S-a meritat toată ziua.